aici. Nu, mamă, ce... Doamne, dar n-au dat asta la... Fetele nici nu și-au la florile măcar. Mamă, ce invidioase sunt cu tine. De i-am spus. Toate sunt, toate. Cred. Păi înseamnă că asta nu ne suportă, nici pe mine, nici pe Alex. Dar de unde? Ce Dar ce crezi că urât! Dar ce urât că nu și-au luat florile. Cu ce am încălcat eu, Andrada? Păi nu mai știi când am ieșit afară cu aia, cu... Nu mai e sigur. Ce? De-aia pleacă cu tine acasă, doar dacă nu mai este Marinescu în competiție. Singura fată care îmi place este sora ta. Maria, dar de ce nu vrei să vorbești cu mine? Ce? N-are ce. Nu fii prost, că pot să fiu mai prost ca tine. Se ia, dar nu mai sta lângă el, mă enervează. Faci și da să-i Ce ai, mă? Tu ești nebun! Radu! Lasă-mă, mă! N-am venit aici să mă las la mișto voi. Păi cine te-a luat, N-am venit să mă las, mai ales papagalul ăla. În momentul ăsta tu dai dovadă că ești foarte laș, înțelegi? Nu mai strânge în tine să Stai cu minte că porți o puiul meu conversație ca te-a lumea. ascuns sub alea. Păi m-am dus sub după alea. seia, m-am dus după seia. Fii atent, Radu, ceea ce ai făcut în momentul de față nu a făcut decât să-mi piară orice interes față de tine. Ok, asta ai vrut. Nu mai vorbește nimeni de azi înainte. Nu mai vreau să vorbească nimeni. Am fost la sală, am fibră musculară păsător și nu vreau să mirosesc energia pe care o mai am cu domnul Comunici. O, ai învățat să spui pe care? Wow! Doamna Cristina, vă spun sincer, fizic arată bine, dar aici nimic, zero. Îți pot da o poză cu mine dacă vrei să mai ai și la hotel. Dar nu vreau cu tine, vreau cu Sea. Lui Andrei nu-i permite absolut nimic și lui Achebonou se lingea cu el pe la baie. Ce ție nu-ți place, altuia nu-i face. Uite că s-a întors roata și sunt în stare să fac și mult mai rău dacă vreau. Stai tu liniștită. Doamna Cristina, eu n-am fost niciodată prietenă cu niciuna, în afară de Adriana, care este sora mea, eu n-am avut nicio treabă cu ele, despre ce vorbim. O să fie angajat ăsta ca mascot aici. Clop.